Oh! Îți chem, Nicule. No. Du-te. Stare aproape firul de el, mă. Vamos, ia Ia, mira, ia că a ieșit. Hai. Hai, Hai afară cu el. Nu, Bă, nu încet. prinde. Nu-l scoate Lasă-i afară, fir. bă. Lasă-i fir. Tra-l aici afară. Nu lăsa aproape. Nu lăsa aproape de șpiț că ți rupe. Hai cu el încet, mă, în spate. Că doar i-am văzut coda. Ia. Aqui, pô. Me cago en la puta madre. Buda mare, mă. Da, mare. Oi, madre, no es tan grande, eh. Oi. Un metru, mă. Are, dar nu. Me cago en mi puta vida. Nici măcar nu i-a gătat din gură, că e sub gură. Ia. Oi, ce bună. Hai, da la drept. Hai, sigur. Hai. Stai, mă, să le ia, mă, nu trage de fir. Prinde-l, mă. Ia, de sub barbă, ni. Oh, Dani. Yo, mis huevos. Ia, Jordi, dai o muie. Ñaca, ñaca, muie în gură. Fain. Joder. Super, fain. Ia de unde a găsat, de sub barbă. Ai văzut? Demoniul din Baia Mare, vezi? Ce pești o prins. Așa. Yo, ce nu ce-am. Bă, nu mă filma. Bă, mânca mi-e pizda, de mă bagi așa pe YouTube. Ia. Dar de când s-o bătut, fii atent cum e sub barbă, ia. Mă bagi așa pe YouTube, Dar cum mânca vrei pe să te pula bag, ta. să te îmbrăc? Hai să mă îmbrăc înapoi. Ridică-l așa să văd. Yo, mis huevos. Aia cum se uită. Me cago en mi puta. Nu, ai el și tu, în mână. Te filmez eu. Hai. Iar e pescarul flământ, își bate joc de animal. Nu-i arunca, că sunt foarte valoroși. E la mână, rea. Ñaca, ñaca. Ia ce guriță are. A, bine. Mă bine, Dă-mi mă bine. și mie. Dă-i la vuelta să se... Așa. E puta madre. Muy bien.